asta, când vine minte un lucru, când Adi era la faza locală, la faza județeană la informatică, deci la faza județeană la informatică, el prinde din 20 de puncte 18 puncte și după el mai era altceva de la Bacovia cu 8 puncte. Deci o falie formidabilă după 18 puncte din 20 și pe al doilea vine pe județ la 8 puncte. 10 puncte face. De ce? El a văzut o chestie de asta din start. Și punctajul a fost pentru a vedea finețea asta, că este parte de finețea acolo. Da. Deci de aceea, de ce îți fac departajări foarte puternice? Nu, eu îl întrebam, apropo de chestia asta, acum când angajează. Da, mi-a zis. Da? Ce face acolo? Ce urmărește? Păi urmărește chestiile astea, spuneți. Cât de bine merge procesorul. Da. Aici se face diferența între oamenii care... Să facem o problemă. Câte ceasuri? 4:30. Da. 4:30. Mai facem o problemă, copilaș. Nu cu două cazuri, nu le plac astea cu două cazuri. Dar faptul că ne-am sesizat, faptul că ne-am întâlnit cu ele, este de foarte mare. Voi dacă o să vă loviți la test, le analizați, nu e nicio problemă, scrie, fii atent, urmărește la tablă. Da. Problema 24 de la pagina 194. 24, da. 194. Știm că măsura, știm că unghiul A, O, B, unghiul B, O, C, unghiul C, O, D și unghiul A, O, D sunt unghiuri în jurul unui punct, astfel încât. Deci, unghiurile A, O, B, A, O, B, B, O, C, B, O, C, C, O, D, C, O, D și A, O, D sunt unghiuri în jurul unui punct. Fii atent la tablă. A, O, și A, O, D, da. Da. Adică am gândit suma măsurilor lor. Ce măsă? De faptul că sunt unghiurile în jurul unui punct, măsurile adunate... Măsurile adunate trebuie să fie 60 de litri. Deci, asta trebuia să spunem, măsura lui ăsta. Plus măsura lui... Că spunea la... Plus măsura lui acesta. Și plus măsura celuilalt, egal cu 36 de litri. Bun. Deci știm că unghiurile astea sunt unghiuri în jurul unui punct, astfel încât 1 pe 4 din măsura lui AOB... Mai am așa, cu o pătrime, din măsura lui AOB... Nu le place deloc așa. Vezi. Este egal cu o cincime din măsura lui BOC. Deci din nou e cu o mai mult din măsura lui BOC, nu contează. BOC. Și egal cu o șesime din măsura lui COD. Și egal cu o noime. Oaleo. Ia, atenție. A, o să vedem imediat. Din măsura unghiului AOD. La punctul amic să aflăm, deci asta știm. La punctul amic să aflăm măsurile unghiurilor. La punctul B mic, aflați măsura unghiului format de bisectoarele unghiurilor AOD și BOC. Trebuie să facem o figură, domnul profesor. Ce să mai zic? Nu, neapărat. Am 4 unghiuri adunate. Da. Și am relația cu pătrimi din AOD. Egal cu cincimi din BOC, egal cu șesimi din COD, egal cu noimi din AOD. Adică trebuie să împărțim totul la 10? Nu știu cât, David, dar ceea ce îmi este mie clar... Trebuie să împărțim totul la 10? De ce? Pentru că sunt, pentru că spune că o pătrime, o pătrime din măsura lui AOB egal cu cincimi din măsura lui BOC și o șesime din măsura lui COD și o noime din măsura lui AOD și cu o noime fiind cea mai mare, cele 9 plus... O noime? O noime, adică... A noua parte. Păi da, adică a noua parte, adică se împarte totul nou, plus unghiuri care am, unghiuri din prima care se taie, deci se împărțim la 10. Și o să zice că 36. Da, dar o pătrimi din AOB egal cu o noimi din AOD. Atenție, nu măsura unghiului AOB e o noimi din AOD. E o pătrimi din AOB egal cu o noimi din AOD. Dacă ar rămâne AOB singur, cine ar place? Cum o să faci? Ia. Cum BOC pot să scriu ca 1 pe 4 la AOB plus
Mă fă ceva ca să rămână singur, ai să-l dispară. Să rămână numai AOB. Scoți unul pe patru, un factor comun. De unde să scoți? De unde? Ce să faci ca să dispară unul pe patru? Egalitatea asta, ce să-i faci la ea? Putem să amplificăm fracțiile? Cu cât totul? Cea mai mare multe comun. Cea mai mare multe comun. Facem 3 la... Cea mai mare? Mare. Nu, cea mai mic multe comun. O să fie 2 la a doua, ori 5, ori 3 la a doua. Cum 3 la a doua? Păi 3 la a doua, adică 9. Adică o să fie 9 ori 4. Propuneți, ca să scăpăm denumitorii, este să aflăm cel mai mic multiplu comun. Adică eu sunt 80, domn profesor, deja am calculat. E 2 la a doua, ori 5, ori 3 la a doua, pentru că 6 e format din 2 ori 3 și trebuie să ne luăm cel mai mare. Așa că o să fie 4 ori 5, 20, ori 9. Da. Asta ar fi o idee pe care o propuneți voi. Dar eu mă gândesc să mulțim cu 4 egalitatea asta. Dacă mulțim cu 4 peste tot, se întâmplă că rămâne măsura lui A, B. Pentru că 4 supra 4, 1 de 4, înseamnă pe 1 pe ala. Egal cu 4 pe 5. Un factor comun. Din măsura lui B, o C. Uite-te un pic. Și egal cu 4 pe 6. Din măsura lui C, o D. Și egal cu 4 pe 9. Și egal cu 4 pe 9. Vorbești și de alea, cum scrie? Din măsura lui A, o D. Deci, David, de ce am făcut eu? Am mulțit cu 4 peste tot. Dacă am mulțit cu 4, nu știu. Păi 4 pe 4 nu înseamnă 1? A, ba da, dar genul și celelalte... Păi n-am pus 4 peste tot? Da, adică nu trebuie să mulțim și jos. Păi dacă mulțeam cu 4 și sus și jos, fracția nu s-a modificat nimic. A, da. Numai sus am mulțit. Da? Da. Și de acum iau, notez pe ăsta cu X. Și am așa. 4 pe 5 din măsura lui B, o C. Egal. Egal cu X. De unde rezultă că măsura lui B, o C. Cu cine e egal, Dariu? Măsura lui B, o C, o să fie 4 pe 5 din X? Nu, atenție. 5 pe 4. 5 pe 4. 5 pe 4. Da, ca 5 am zis că 5 împărțit la 4. 5 pe 4 X. Poate să nu sumezi la dat conținut. 5 pe 4 nu greșești. O X, digă. Apoi măsura lui COD. COD. Cu cine e egal, Daria? COD va fi egal cu 6 pe 4 din X. Corect. 6 pe 4 din X. Și măsura lui AOD. AOD. Cu cine e egal? O zic eu? Zic. Da. 9 pe 4 X. Și acum știu de aceste lucruri, mă duc în relația dată. Și atunci rezultă asta. A, O, B. A, O, B. X, adică. X plus. B, O, C. 5 pe 4 din X. 5 pe 4 X. Plus. Plus. C, O, D. 6 pe 4 X. Plus. Asta e 10, domnul profesor. 9 pe 4 X. Egal cu? Egal cu? 360 grade. 360 grade. Da, X pe lângă 1 plus 5 pe 4 plus 6 pe 4 plus 9 pe 4. Nu fii la până termină problema. E cam cu 360 grade. Cum trebuie să facem împărțirile alea? Nu facem împărțirile alea, facem la aceeași unitor în paranteză, Davide, că unul nu are. Și restul aveau. 4 și bine X pe lângă. Atenție, X pe lângă. 4 plus 5 plus 6 plus 9 totul supra 4. Totul 4. Egal cu? Da? Egal cu 360 de grade. Închideți paranteza dacă ați spus-o sau nu mai puneți. X pe lângă. X ori. Așa. X ori. X ori. X ori. 9 18, 24 pe 4. Pe 4, care înseamnă? Care înseamnă? Că o fi 6 pe 6. 6, doar atât. Egal cu 360. Urmărește și fii atent, Dariu. Și atunci X egal cu 360 împărțit la 6. 60 egal. Dar cine e X? X este unghiul. Păi X este AOB. Așa ce să transformăm în apoi. Și acum? Nu. Uite aici. Păi da, scrii. Și pe OC. 4, 5, 5 din 60. 6 pătrim din X. Asta chiar e problema în nota 10. Eu aș fi dat-o pentru nota 10 problema asta. Nu? Iar n-a fost mai... Nu porneați. Nu-i mai dificilă decât cealaltă. Nu-i mai dificilă, dar nu porneau. Asta e mai ușoară. Bine, David, dar nu porneau, deci să nu recunoaște. Păi că suma unghiului... Așa, da, o scriau. 360. Și asta cu relația asta și de aici ei nu mai porneau. Și de aici nu mai porneau pentru... Hai să fim realiști. Am mulțit totul cu 4, dar puteam mulți totul cu 5.
ca să fii beocerul liber. Și să o scoatem și să faceți voi pe asta, să locuiți cu ei și faceți să pun. Voi nu făceați. Eu da? Deci, zic cu mâna pe inimă că E fără un sfert? Da. Ești 40. Da. Deci asta vreau să vă spun că în fața unor astfel de probleme trebuie să avem puterea. Și cu cât facem problemele acestea, învățăm, fiecare problemă este o șansă foarte mare de a descoperi lucruri noi. Și pe care să ne rămână. Sigur. Achiziții. Corect. Pentru mai târziu. Deci mi se dă o relație. Cu ce am rămas noi din discuția de astăzi? Deci din discuția de astăzi ne-am gândit. Adică unele probleme pot să aibă două soluții și să nu fie specificate. Nu, pot să aibă, să spunem, rezolvarea complet, nu soluții distincte, ci cazuri. Rezolvarea în totalitate a problemei înseamnă analiza tuturor cazurilor de acolo. Iată, problema de înainte au surprins patru situații. Două din ele în simetrie, sesizate simetriile, care ne trimiteau doar spre rezolvarea a doar a două cazuri. Ele, acele două cazuri, înseamnă finalizarea. Problema de aici. Trebuie înțeles ce înseamnă că sunt în jurul unui punct, unghiurile acelea. Da. Așa am înțelegeam. Suma măsurilor fac 360 grade și, pe urmă, o pătrime egal cu o cincime egal cu o șosime egal cu o înălime. Ce fac cu asta? Era varianta așa aceea, ca să fie 180, amplificam acolo cât era, scăpam din unitori și, pe urmă, trebuia să spun că unul din unghiuri egal cu celălalt, îl luam de bază, împărțit la... Și era mai dificil. De aceea mie mi s-a părut că ideea asta de a muci cu patru peste tot este o idee mai rapidă în care am mai eliberat unghiul AOB. Și să lucrăm în funcție de unghiul AOB pe care notăm cu X ca să fie mai ușor. Deci atenție un pic la ce vrea domnul profesor să vă transmită cu asta, da? Da, deci multe lucruri am învățat din cele două ce probleme, mai ales din aceste două probleme. Că ai zis așa, la început ne-am încăzicul și problemul ți-e simplu ție. Da. Asta e tehnica. După care am intrat în niște probleme frumoase în care ne-am simțit așa, ca în... Facem o sinteză. Da, sinteză. Dar nu ștergeți tabla, vă rog. Nu, nu ștergeți, stai nici. Sinteza mare. Da, am făcut o unghiuri adiacente bisectoarea unui unghi. Unghiuri. Adiacente bisectoarea unui unghi. Unghiuri opuse la vârf, n-am făcut. Unghiuri formate în jurul unui punct. Bisectoarea unui unghi. Da. Unghiuri formate în jurul unui punct. Suma măsurilor. Suma măsurilor unghiuri în jurul unui punct, da? Suma măsurilor în jurul unui punct. Suma măsurilor în jurul unui punct. Așa. Apoi suma măsurilor în jurul unui punct. Da, atât. Și, mă rog, ce am mai făcut acolo, ne mai amintim. Dar a fost și algebra, și așa numitor, și așa numitor. Da, simetrie, da. Simetria. Față de o dată. Și, sigur, mai dat. Dar dragilor, nu-i dată urmărește online, stă abonați. La el, să spunem la toată lumea. La revedere! La revedere!